Salut tuturor, astăzi le jucăm Clash Royale. Ok. Dacă ți așa bune, am jucat, sunt arena 2. Sper să vă placă, dacă vă place, nu uitați să subscrieți, de like. Cam astea sunt cărțile mele, nu le-am prea bune. Astea sunt cărțile care îmi plac. Nu dau bani pentru că vreau să stăm pentru Dragon. Da, astea sunt cărțile mele, nu vreau să le prea despre asta, că sunt pentru Dragon. Și hai să facem un battle. Facem 3 battle-uri. Asta e episodul. Asta este etapa 5. O mică 7. Deci bagăm totul. Să pregătim. Să pregătim. Mă decorez de verde. Și mă vine să decid. I-a băgat uriașul. Hai să știu, dacă vă duceți să fiți fericiți. Pentru că o să-ți dea de medal cum a la prezatul la cel clip. Și asta chiar nu știu. Nu vedem, dacă nu se colocăm. Nu de bine, pierdem, băi! Cred că aveți bine arena pierdută. Ok. Deci cu arena asta încheiem episodul. Să așteptăm 6 elixir. Haide băiețel, să bag un peca. Bine că-ți bagi tu scheletul normal pe de facem trebuie ceva, bă. Ok, s-am venit. Am fost să dau acolo. Am fost să-mi fac bani. Am satisfat la nostru ăsta. Nu știu ce s-a jucat. Stai, mă bate, bă, că-i bag ăsta. Și ăsta uriașului de pe bani. Bagai, dacă nu știu până de mine de uite acea proastă alegere. E toată timpul, măcar hai să scadem turnul ăsta așa, bine. Dar ce nu? Bine. Acum skeleton. 6 secunde, să dă elixir, băgăm aici 15 goblins. E nebun. E nebun? Câștigăm. LOL. Ok, mai văd o listă asta. Mai jucăm câte ultima. Să spuneți în comentarii jocul. Să ne lăsați în comentarii jocul.
începe și sparg turnul. Mergem canalele la level 4. Se vede. Unde avem ce tare naș? Dăm! Deci să spuneți în comentarii ce mai vreți să văd. Cam asta a fost episodul. Dacă nu uitați să apăsați butonul de like. Ne auzim data viitoare. Stați un pic. Ok, cam asta a fost. Dacă am făcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Ne auzim data viitoare.